O zi specială cu dublă semnificație, ziua de 24 iunie, a fost sărbătorită în mare fel. La cetatea medievală a Severinului a avut loc un spectacol frumos cu invitați de marcă. Muzica și costumele tradiționale românești au încântat publicul. Este ziua universală a ei. Cred că este de datoria noastră a celor care organizăm acest lucru să marcăm un eveniment de asemenea învergură. Împreună cu Centrul Cultural Nichita Stănescu, Direcția de Patrimoniu Istoric și Turism Cultural, ne-am gândit să oferim un cadou severinerilor după această perioadă de izolare și ca efect al acestei perioade pe care toți am parcurs-o, vedem o participare într-un număr destul de mare, desigur cu respectarea condițiilor ce se impun pentru această perioadă. Ceea ce țin să remarc, puterea de înțelegere și de respectarea acestor condiții de către spectatori, de către artiști și de către toți participanții la acest spectacol. Eu mulțumesc severinerilor, vă mulțumesc și dumneavoastră și sper să oferim în continuare suficiente evenimente astfel încât să vină aici în cetatea Severinului. Interpreții de muzică de-abia așteptau astfel de evenimente pentru a cânta și pentru a oferi publicului bucuria de altă dată. Cânta publicul severinean în această seară, vă rog spuneți-ne câteva cuvinte despre participarea la acest eveniment. Cu siguranță voi cânta în această seară și abia aștept că, după cum vezi, este, sau poate voi nu știți că e primul nostru spectacol și abia am așteptat să ne revedem cu voi, cu publicul. Și ce să vă spun, astăzi avem dublă sărbătoare, aș putea spune. Este sărbătoarea internațională a ei. Biserica sărbătorește nașterea Sfântului Ioan Botezătorul, așa că e veselie și să dea Dumnezeu să fie de acum încolo. Sărbătoarea ei este un motiv în plus de a promova valorile noastre, arta populară, totodată și cântecul și tradițiile noastre. Lucruri minunate și să dea Dumnezeu să nu mai avem probleme, să putem să promovăm tot ce e frumos aici la noi, pe plaiul nostru mehedințean.